O să merg, voy a ir. O să ajung, voy a llegar. O să rămân, voy a quedarme. O să râd, voy a reír. O să plâng, voy a llorar. O să fiu, voy a ser. O să cânt, voy a cantar. O să dansez, voy a bailar. O să scriu, voy a escribir. O să citesc, voy a leer. O să desenez, voy a dibujar. O să vorbesc, voy a hablar. O să strig, voy a gritar. O să iau, voy a coger. O să las, voy a dejar. O să particip, voy a participar. O să intru, voy a entrar. O să ies, voy a salir. O să urc, voy a subir. O să cobor, voy a bajar. O să sar, voy a saltar.